Salutare dragilor! Astăzi o să vorbim despre povestea vieții a lui Bogdan Topcanezu, unul dintre cei mai puternici interlopi din România. Bogdan Topcanezu a fost o figură a lumii interlope din România, activ în special în perioada regimului comunist și în anii imediat următori ai Revoluției din anul 1989. Acesta este adesea menționat în contextul mafioților lui Ceaușescu, făcând parte dintr-o generație de lideri ai lumii subterane care operau sub supravegherea sau în paralel cu structurile de forță ale vremii. Lider al vechii gărzi, Topcanezu este considerat unul dintre primii lideri importanți ai lumii interlope bucureștene, activând alături de alte nume sonore, precum Ilie Ursaru. În perioada comunistă, influența sa se manifesta în zone de comerț clandestine și control al anumitor cartiere, fiind cunoscut pentru autoritatea sa în rândul grupărilor infracționale de la acea vreme. Numele său este legat de episoade violente specifice reglărilor de conturi din acea perioadă, existând referințe despre asasinarea sa în circumstanțe de tip mafiot. Informațiile despre acesta apar frecvent în materiale documentare de tip mafioții lui Ceaușescu sau în relatări ale altor figuri vechi din mediul interlop care descriu ierarhiile de dinainte de 1990. Bogdan Topcanezu a fost considerat extrem de periculos în contextul lumii interlope din anii 70-90, fiind unul dintre puținii lideri care își impunea autoritatea prin violență directă într-o perioadă în care miliția și securitatea controlau strict societatea. Gradul său de periculozitate este definit prin câteva aspecte cheie, conform relatărilor din documentarele despre mafioții lui Ceaușescu. Spre deosebire de alți interlopi care se ocupau doar cu bișnița, Topcanezu era cunoscut pentru forța sa fizică și disponibilitatea sa de a folosi alte obiecte periculoase, în special obiecte contundente, pentru a-și elimina rivalii sau pentru a pedepsi trădările. Lipsa de teamă față de autorități. Se spune că avea o atitudine sfidătoare, chiar și în fața organelor de ordine. Bogdan Topcanezu domina zone importante din București, unde nicio activitate ilegală nu se putea desfășura fără acordul său sau fără plata unei taxe. Periculozitatea stilului său de viață a fost confirmată de modul în care a murit. A fost victimă într-unul dintre primele execuții de tip mafiot din România, făcându-i se felul în plină stradă, un eveniment rar pentru acele vremuri. Modul de operare, asasinatul, a fost unul planificat, Topcanezu fiind atacat prin surprindere, s-au tras mai multe focuri, ceea ce indică un mesaj clar transmis lumii interlope de către rivali. Moartea sa a survenit în urma unor reglări de conturi legate de controlul zonelor de influență din București, într-o lume în care ierarhiile se stabileau prin forță brută. Eliminarea sa a fost singura cale prin care o grupare rivală îi putea prelua afacerile și teritoriul. Deși în epocă au existat numeroase speculații, identitatea exactă a asasinului a rămas un subiect de legendă urbană, mulți indicând spre rivali din vechea gardă, care nu mai acceptau autoritatea sa dictatorială. Atacul a fost unul rapid și direct, menit să elimine orice șansă de supraviețuire. Suspectul principal, în lumea interlopă și în relatările ulterioare, cel bănuit că l-ar fi asasinat pe Bogdan Topcanezu, ar fi fost Vasile Pipa, poreclit și regele de la Nisa. Pipa a fost și el un personaj influent, apropiat de figuri precum Fane Spăitoru și Giovanni Becali. Valuta și aurul lui Topcanezu. În anii 80, deținerea de dolari sau cocoșei de aur era ilegală și extrem de periculoasă. Topcanezu controla rețele de schimb valutar și bișniță, acumulând sume considerabile care nu puteau fi depuse în bănci. Bunuri de lux interzise. Se spune că avea acces la produse occidentale, electronice, cafea și altele, care erau rarisime în România socialistă, acestea fiind folosite atât pentru consum propriu, cât și ca monedă de schimb pentru influență. Averea sa provenea în mare parte din taxele de protecție pe care le percepea altor infractori care operau în zonele sale de influență, lichidități pentru protocol. O parte din resursele sale erau direcționate către mituirea unor funcționari sau milițieni pentru a-și asigura libertatea de mișcare.
Spre deosebire de interlopii moderni, Topcanezu n-a apucat să-și albească averea prin afaceri legale sau imobiliare, moartea sa violentă survenind înainte ca marea privatizare și boomul economic din anii 90 să-i permită acest lucru. Bogdan Topcanezu a rămas în legendele lumii interlope din perioada comunistă, ca fiind unul dintre cei mai temuți bătăuși, impunându-se printr-o violență rară pentru acele vremuri. Respect câștigat prin lupte 1 la 1, conform unor mărturii din mediul interlop, precum și cele ale lui Nea Manuță, în penitenciarele comuniste respectul se câștiga strict prin bătăi individuale. Topcanezu a devenit un lider de necontestat, tocmai pentru că nu dătea înapoi în confruntările directe. Stilul de luptă brutal era cunoscut pentru forța sa brută și capacitatea de a pune capul rivalilor provocând răni grave. Într-un interviu, Nicolae Duduianu, tatăl lui Emi Pian, menționa un episod în care Topcanezu i-a provocat o rană adâncă unui alt personaj poreclit vijelie. Era teroarea mahalalelor lui Ceaușescu. Alături de alți bătăuși celebri precum Dan Mutu, Topcanezu făcea parte dintr-o generație care domina cartierele Bucureștiului prin teroare fizică. Aceștia se bazau pe pumni și obiectele contundente. Deși erau respectați de lideri precum Fane Spoitoru sau Giovanni Becali, periculozitatea sa l-a adus deseori în conflict cu alți bătăuși influenți care doreau să ia locul. Relația dintre Bogdan Topcanezu și Fane Spoitoru a fost una de respect reciproc, dar marcată de dinamica puterii din lumea interlopă bucureșteană a anilor 80 și începutul anilor 90. Cei doi au făcut parte din generația de aur a lumii subterane, însă au avut traiectorii și stiluri diferite. Topcanezu era văzut ca o forță a naturii, un bătăuș care își impunea autoritatea prin violență fizică brută. Punctul comun, Vasile Pipa, legătura dintre cei doi a fost consolidată de cercul lor de apropiați. Vasile Pipa a cunoscut ca regele de la Nisa, un personaj extrem de influent care a decedat recent, în decembrie 2024, a fost un prieten apropiat atât al lui Fane Spoitoru, cât și a lui Bogdan Topcanezu. Deși au fost contemporani, moartea violentă a lui Topcanezu a lăsat un vid de putere care a facilitat ascensiunea totală a lui Fane Spoitoru ca lider suprem al lumii interlope în anii 90. Se spune că Fane Spoitoru a reprezentat trecerea către o formă mai organizată de interlopism, în timp ce Topcanezu a rămas simbolul forței brute din perioada comunistă. Nu există dovezi publice despre un conflict deschis sau o rivalitate între cei doi. Mai degrabă, moartea lui Topcanezu a fost pusă pe seama altor rivali, precum Vasile Pipa, conform unor legende urbane, care nu mai acceptau stilul dictatorial al acestuia. Hoții români din Franța. După 1989, Topcanezu a ajuns în Franța, unde a început să-i terorizeze pe hoții români stabiliți acolo, conform jurnaliștilor de la Gândul. Acesta obișnuia să-i tâlhărească pe hoți și să le impună taxe de protecție prin violență extremă. Conflictul cu Nicolae Duduianu, Pian senior, deși Topcanezu era temut, el a fost la rândul său implicat într-o confruntare fizică dură cu Nicolae Duduianu. Acesta din urmă a relatat că i-a rupt mâna lui Topcanezu după ce acesta din urmă l-a atacat pe vijelie în camera de detenție. Locul asasinatului și repatrierea. Lui Topcanezu i s-a făcut felul în Franța, unde încerca să-și impună autoritatea asupra rețelelor de hoți români. Trupul său a fost adus în țară pentru a fi mormântat în București, orașul unde și-a clădit renumele. Participanți la funerariile lui au participat figuri importante ale vremii, vechii gărzi al lumii interlope, oamenii care îi recunoșteau statutul de lider temut. Printre aceștia s-au numărat apropiații din cercul lui Vasile Pipa, chiar dacă acesta era bănuit de implicarea în eliminarea lui, și alți capi ai cartierelor bucureștene din acea epocă. Se spune că moartea sa a lăsat un sentiment de ușurare în rândul multor infractori pe care îi teroriza, dar înmormântarea a păstrat rigoarea respectului datorat unui baron al lumii subterane. Nu a existat transmisiuni live sau cortegii kilometrice, practici care au apărut mult mai târziu în România. Locul de veci, deși locația exactă a mormântului nu este menționată frecvent în presă, se crede că acesta se află într-unul dintre cimitirile mari ale capitalei, cum ar fi Belu sau Ghencea,
unde sunt înhumați mulți dintre liderii istorici ai Bucureștiului. Dispariția sa a marcat sfârșitul unei ere violente, brute și a făcut loc ascensiunii unor figuri precum Fane Spăitoru. Recent, în decembrie 2024, moartea lui Vasile Pipa a readus în discuție asasinatul lui Topcanezu, închizând simbolic un capitol din istoria neagră a anilor 90. Dacă ți-a plăcut videoclipul meu, nu uita să te abonezi și să lași un like